Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot Cristina Zurpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Am început citirea, se pare că ești foarte concentrată în acest moment pe propria persoană. Avem aici cineva care vrea să-ți vină în vizită sau cineva care vrea să-ți ceară un sfat. Da? Poate să fie și o persoană care e dornică să-ți aducă un cadou. Văd aici un moment în care intri în contact cu mulți oameni, oameni foarte dragi sufletului tău, oameni care te respectă, te apreciază. Unii poate din contra, vreți să faceți o donație, vreți să faceți un cadou cuiva. În plan personal avem aici o femeie ceva mai dură, da? Avem o văduvă și consultantă. Deci aici pot fi niște vești pe care le primești sau niște sfaturi de la o femeie mai matură sau de la o femeie care a pierdut ceva la viața sa. Poate să fie și un moment în care tu, ca și femeie, da, poate ceri sfaturi de la oamenii dragi ție. Ce mai văd aici este că te afli într-un moment în care poate sunt oameni care vin la tine, îți cer sfaturi, doar că fie nu ești în starea necesară ca să le oferi, fie pentru unii poate să fie vorba despre o persoană aici mai dură, da, mai agitată, care din contra vine ea la tine să-ți ceară sfaturi. Hai să vedem despre ce este vorba. Patru de spade. Deci ești într-un moment în care te afli foarte mult pus pe gânduri. Poate să fie și un moment în care simți nevoia de odihnă, de liniște, de relaxare. Avem pajul de spade aici, deci multă curiozitate pe care o ai în legătură cu cineva anume. Și avem și 10 de cupe. Poate să fie cineva din casa ta, din familia ta, care este foarte curios sau curioasă în legătură cu o întâlnire pe care vrea să o aibă cu tine. Da? Poate să fie și asta. Poate e cineva care vrea să-ți vină în casă, dar mai văd aici și o prietenă sau o persoană dragă care îți oferă niște sfaturi, care te ajută, îți este alături. Pentru casa ta avem așa o revelație importantă, deci poate să fie un moment în care începi să conștientizezi foarte multe lucruri privind ideea de familie, ideea de casă, ideea de stabilitate. Hai să vedem ce este cu această revelație. Avem cavalerul de cupe și 6 de monede. Poate să fie un moment în care conștientizezi încotro se îndreaptă o anumită relație sau poți să conștientizezi stadiul relației în care ești, pentru că este vorba despre a oferi și despre a primi în egală măsură. Poate să fie vorba și despre partenerul tău care vrea să-ți dea niște vești, poate vrea să-ți ofere ceva. Uite, aici văd clar, uite, cineva care are mai multe opțiuni, cineva care este într-o stare de confuzie, care evită să comunice și care se simte singur sau singură. Pe de altă parte, poate să fie și un moment în care simți nevoia să iei o pauză, să te detașezi, tocmai pentru a vedea exact cum stau lucrurile în relația ta de cuplu sau cum stau lucrurile în general în viața ta privată. În curând, o prietenă sinceră, văd aici, deci o relație cu o persoană dragă ție, este o prietenă sinceră, cu sufletul deschis, care îți poate da niște sfaturi bune. Să vedem ce este cu persoana aceasta. Să vedem. Avem aici împăratul, da? O legătură cu zodia berbec. Poate să fie o colegă sau o persoană din jurul tău care
îți spune despre o hotărâre care s-a luat, da? Sau care se ia. Cavalerul de spade, regele de spade. Cineva, uite, care își poate da cu părerea în legătură cu un bărbat din viața ta. Este cineva care, știu eu, e mai ciudat din fire, e mai ascuns, e mai misterios, e mai viclean. Asul de cupe. Asul de cupe care înseamnă, uite, o veste bună, o veste de pace. Poate este cineva care te încurajează aici să renunți la o situație complicată, pentru că, uite, avem și un paj de bâte, deci ceea ce înseamnă un nou mod de a acționa, ceea ce înseamnă vești bune, ceea ce înseamnă că lucrurile încep să meargă într-o anumită direcție. Pentru unii mai poate să însemne și o nouă persoană care va apare în viață. Cunoașteți pe cineva nou. Avem soarele și 9 de monede. Deci în curând totuși eu văd un succes foarte mare, o bucurie foarte mare. Poate să fie o veste pozitivă de la o colegă, o veste pozitivă legată de un contract, legată de un parteneriat. În viitor, văd aici foarte multă speranță pe care o vei avea. De asemenea, văd aici pe cineva care va crede foarte mult în tine. Sau faptul că tu speri mult la ceva, pentru că, repet, uite, în curând eu văd aici o veste bună, e ceva ce îți umple sufletul cu fericire. Hai să vedem, speranță. Este o speranță privind o inimă frântă. Da? Este o speranță privind un sfârșit. Avem aici o legătură cu zodia Scorpion. Poate în viitor să afli despre un adevăr legat de cuplul din care faci parte sau legat de un cuplu în general din jurul tău. În viitor. Opt de bâte. Deci multă comunicare, multă pasiune. Niște mesaje, văd aici niște apeluri telefonice, niște discuții rapide care te vor pune pe gânduri. Ce nu știi tu, absență, deci cineva care simte absența sau poate să fie o persoană care e absentă din viața ta sau care alege să se retragă. Ce nu știi tu? Temperanța și 6 de bâte, o legătură cu zodia Săgetător. Poate tu nu știi aici despre cineva din jurul tău care e puțin absent din viața ta, doar că persoana asta fie joacă la două capete, fie poate să fie o persoană care tocmai alege cumva să se detașeze de tine, de relație, tocmai pentru a-și găsi echilibru, pentru a-și găsi pacea. Este o persoană aici care îți simte lipsa. Avem Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Poate să însemne aici și faptul că cineva îți simte absența dintr-o relație, dintr-o colaborare. Poate cineva care nu a mai fost în viața ta o perioadă, cum ar fi o prietenă, un colaborator, un coleg și persoana aceasta se gândește poate să revină în viața ta. Deci cineva aici care se gândește foarte, foarte intens la ideea că lucrurile s-au răcit. Da? Doar că e cineva care are și niște secrete. Da? E cineva care ascunde și niște secrete aici.
Luna, deci este o persoană puțin confuză, poate chiar puțin agitată. Hai să vedem despre ce este vorba, ce nu știi tu. Avem aici noutăți la drum lung, noutăți plăcute, casă străină și pagubă. Deci tu nu știi aici despre o persoană de la drum lung, da, care îți poate da niște vești legate de o casă, de o instituție, doar că toate acestea cumva țin și de o pagubă. Avem tranziție, schimbare, deci ceva ce se transformă, ceva ce se schimbă. Uite, avem un bărbat în vârstă, musafiri, poate e cineva care vrea să-ți facă o invitație undeva, doar că nu știe cum anume să comunice cu tine. Pe neașteptate, o scrisoare, un mesaj, un e-mail, o veste. Despre ce e vestea? Trei de bâte, 5 de monede, 2 de spade. Deci vestea asta are legătură cu cineva care, uite, se gândește că se simte abandonat, se simte singur, poate să fie o persoană care, știu eu, s-a retras sau se retrage în propriul suflet. Este o veste care, uite, poate să țină și de zona medicală, poate să țină și de o problemă de sănătate a cuiva sau poate, știu eu, să țină de o răceală într-o relație. Nebunul, 4 de bâte, deci poate să fie o veste eliberatoare, este o veste oficială sau poate să fie o veste care te pune pe gânduri pentru că are, din ce văd eu aici, un impact foarte mare asupra ta. Hai să vedem pe neașteptate. Lacrimi și gelozie. Deci o persoană înlăcrimată, geloasă, e o persoană care poate e undeva la drum de tine, poate într-un loc răcoros, adică într-un loc unde e frig. Poate să fie și un loc mai izolat. Mai vreau o carte. Deci o scrisoare pe care o primești în legătură cu un proces și judecată. Fie are legătură cu ideea de proces în sine, fie are legătură cu o hotărâre mare. Totuși e cu noroc vestea aceasta. Deci pe de o parte poate să provoace această veste oarecare supărare, dar pe de altă parte e o veste norocoasă. Și e în cadrul unei întâlniri, adică cineva nu știe cum anume să-ți spună. Ce o să te mire? Militarul avem aici, deci poate o persoană cu uniformă sau poate o să te surprindă niște reguli noi, poate o să te surprindă o veste care apare de la o instituție de stat, dar și cineva care este gata să lupte. Ce o să te mire? 9 de bâte, 6 de cupe. Deci cineva căruia este teamă de trecut, poate să fie și o persoană care e obosită aici. Mai văd, bineînțeles, pentru unii și o legătură cu un suflet pereche, da? Cu o persoană apropiată ție. Regina de bâte, o legătură aici pentru unii cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Cineva căruia este teamă sau se simte obosit, ceva legat de un copil aici, de un suflet pereche. Pentru unii poate să însemne și o rivală, da? 8 de spade, deci o persoană care are parte de un blocaj. Sau poate cineva care are probleme legale, mai poate să însemne. Hai să vedem ce o să te mire. Cununie, relație, veste rea. Deci poate e o veste legată de o relație din viața ta sau are legătură cu o veste pe care o primești și are legătură cu o
prietenă sau cu cineva din jurul tău care se află într-o relație. Dar, uite, am întrebat ce cu vestea asta și uite, am dat peste Marele Preot și avem așa, noroc, vei reuși ce gândești și bărbat tânăr. Deci văd un bărbat aici, nu știu, poate care chiar este mai tânăr, pentru unii poate să însemne și o surpriză pe care o aveți legată de acest cuplu. Deci este o veste mai puțin plăcută, dar cumva este o veste norocoasă, da? Pentru că te ajută să reușești ceea ce tu vrei. Chiar dacă, uite, mi-apare aici intrigi între femei, o persoană vicleană. Să vedem ce zice acest oracol. Și avem aici o regină a frumuseții, o persoană adorată, o persoană iubită și avem surpriză, cadou. Deci o persoană care, zic eu că îți poate face o surpriză. Uite, poate e cineva care vrea să te cunoască mai bine. Și avem comunicare, apeluri telefonice, întâlnire, cină romantică. Deci poate e cineva care vrea să se întâlnească cu tine, care vrea să discute cu tine, îți poate face o invitație la o cafea sau îți poate face o invitație undeva să stați de vorbă pentru a clarifica o situație toxică, o situație complicată. Aici avem pasiune, chimie, o situație toxică, dar și noi oportunități. Este clar aici că surpriza, uite, poate avea legătură cu cineva nou care apare, da? În viața ta. Să vedem că a sărit o carte. Și avem carieră, oportunități. Ei, parcă e cineva care găsește așa un motiv, da, legat de ideea de carieră. Și asta zic eu că te ajută. Uite, este o persoană, uite, poate să fie un bărbat brunet pentru femei sau pentru bărbați poate să fie o femeie brunetă, da? Care, știu eu, are gânduri de familie, are gânduri de relație stabilă, relație serioasă, dar în cele mai multe cazuri văd eu aici că are legătură cu un bărbat mai tânăr. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.